consilier local Balaș, Costel. Da? Cam în ordinea asta. Deci când sunteți gata, îmi spuneți? Gata, copii? Sunt gata. Da? Bună ziua, vă mulțumesc și vă mulțumim pentru că ați răspuns invitației. Ne aflăm pe drumul județean 123, la aproape un an de zile din momentul în care am semnat aici contractul de proiectare și execuție, vorba de aproape 6,5 km de drumul județean, modernizare, un drum care nu a fost asfaltat niciodată, un drum așteptat de foarte mult timp de către locuitorii din zonă și dezvoltatorii în domeniul turismului și acest peisaj pentru cei care vor să tranziteze și vor să viziteze această zonă. O promisiune, iată, onorată de către echipa de consilieri locali. Și aici este vorba de o muncă de câțiva ani de zile, o muncă de echipă și vreau să scot în evidență rodul acestei munci. Nu s-a întâmplat peste noapte și este rodul muncii echipei social-democrate alături de domnul senator Miron Smarandache și toată echipa de consilieri locali, dacă ne întoarcem acum 4 ani, în care s-a promis și am promis că acest drum va avea asfalt. Iată, s-a început de ieri asfaltarea acestui drum. Am ajuns în această etapă, ușor, ușor se pune în operă această investiție mult așteptată, e o investiție de peste 16 milioane de lei, cu o finanțare prin Programul Național de Dezvoltare Locală de către Guvernarea Social-Democrată. Mulțumesc colegilor mei din Parlamentul României și domnului Miron Smarandache, domnului senator Miron Smarandache și întregii echipei de parlamentari care m-au susținut în demersurile în acest an pentru a obține această finanțare și echipei de la Consiliul Județean care a parcurs toate etapele legale încât noi astăzi să ajungem în această etapă. Este o investiție care cu siguranță va pune în valoare această zonă atât de frumoasă a județului Bacău și care va atrage mulți turiști cu siguranță. Vă spun și eu bună ziua. Așa cum spunea și domnul președinte, încă o promisiune onorată a Partidului Social Democrat, a echipei PSD Bacău, așa cum v-am obișnuit și cum am obișnuit pe concetățenii noștri locuitori ai județului Bacău, echipa PSD Bacău își onorează promisiunile. Ne ținem de cuvânt. Dacă vorbim de această investiție DG123, pentru dărmăneșteni și nu numai pentru ei, pentru toată zona, Valea Uzului și Coada Lacului, cum îi spun locuitorii Dărmăneștiului, a reprezentat și reprezintă un fel de, dacă îmi permiteți comparația, un fel de Poiana Brașov pentru brașoveni. Ăsta era locul unde dintotdeauna dărmăneștenii veneau în weekenduri, duminicile și le petreceau în aer liber, la pescuit, făceau tot felul de acțiuni de agrement, de încărcarea bateriilor. Din fericire, iată că după 4 ani de eforturi reușim astăzi să începem să arătăm asfaltul pe acest drum. Asfalt care, așa cum spunea și domnul președinte, va da un avânt, zic eu, activităților turistice și zonei Dărmăneștiului. După 1990, când locuitorii orașului Dărmănești au putut să devină proprietari pe pământurile din zona lacului, au apărut în această zonă ușor, ușor tot felul de cabane, pensiuni și chiar case de locuit. Dacă o să mergem în Coada Lacului, o să vedeți că există acolo chiar o mică comunitate de cetățeni care locuiesc permanent aici. Pentru ei toți, dar repet și pentru locuitorii zonei și nu numai, pentru că aici în Coada Lacului am informații sigure că vin din toată țara turiști și care nu puteau să se bucure de aceste locuri datorită condițiilor precare de tranzitare de la intrare până în Coada Lacului.
Suntem eu unul care am trăit 13 ani în Dărmănești și cunosc foarte bine pe dărmăneșteni. Știu dorința lor manifestată permanent de a avea un drum civilizat în această zonă. Eu sunt fericit că până la urmă această dorință a lor și a mea, trebuie să o recunosc, se îndeplinește. Dacă o să ne permiteți, am vrea să mergem după această mică discuție spre coada lacului ca să vedem cum lucrează constructorul și dacă promisiunile pe care le-a făcut atunci când a semnat contractul acum aproape un an de zile sunt, să zic, în termenul pe care și l-a asumat. L-aș ruga și pe domnul Balaș, consilier, așa cum spunea domnul președinte al Consiliului Local Dărmănești, dar și președintele organizației PSD Dărmănești, să ne spună câteva cuvinte de suflet, ca și locuitor al Dărmănești, pentru această zonă. Bună ziua și domnule la Dărmănești. În 2016, în luna martie, când a început să se contureze acest proiect, în prima fază nici n-am crezut că ar să fie realizabil. Știți, se promite și nu prea se face. Și chiar eram în dubiu, că vrevelnic am fost pe la primărie la Dărmănești. Datorită omogenității echipei, Consiliul Județean, Primăria orașului Dărmănești, Consiliul Dărmănești, s-a realizat acest proiect, s-au făcut demersuri, s-au făcut pași mărunți la început. Uitați că am ajuns în faza să construim acest drum, care pentru dărmăneșteni și pentru băcăuani este emblematic în zona asta de vest, nord-vest a județului. Nu va fi un drum numai pentru ceva de servit turismul. Acest drum va fi parte și economică a județului. Va face tranziția dinspre Harghita și Bacău. Pentru dărmăneșteni, ce să vă spun, nu credeau. De 30 ceva de ani nu credeau că se va mai realiza acest drum. Mulțumim echipei, mulțumim tuturor celor care și-au dat aportul pentru ducerea la îndeplinire acestei investiții. Și vă rugăm să veniți la Dărmănești de acum, că avem pe unde circula în condiții bune și să vă bucurați de peisajul acestei zone, care este mirifică. Vă mulțumesc! Aș vrea să mai menționez că alături de această investiție, tot pe Programul Național de Dezvoltare Locală, cu finanțare de la Guvernarea Social-Democrată, sunt mai alte 6 proiecte, care toate sunt astăzi în implementare, adică ne putem deplasa pe șantier, 7 drumuri județene care n-au văzut asfalt niciodată, ca și cel de aici, la care se adaugă alte 3 proiecte, un drum interjudețean Bacău-Neamț de 100 și ceva de 160 și ceva de kilometri, din care 95 de kilometri pe raza județului Bacău, în zona de sud-est, nord-est, cu finanțare din fonduri europene prin programul operațional regional. În total sunt peste 160 de kilometri de drum județean, care astăzi sunt 9 șantiere din punctul ăsta de vedere, la care se adaugă alte drumuri județene din fonduri proprii. Mă bucur că aceste lucruri sunt puse astăzi în operă, sunt adevărate șantiere și ușor, ușor ele prind contur. Este meritul, încă o dată, acestei echipe social-democrate care este serioasă, care se ține de cuvânt și care merită toată aprecierea colegială din partea mea, că nu ne-am făcut, că ne-am ținut de cuvânt. Vă mulțumesc! Aș vrea, dacă îmi permite, să spun un lucru în premieră. În programul viitoarei conducere a OAT Dărmănești și ne dorim ca domnul consilier Balaș să fie primarul ales la următoarele alegeri, care se pare că vor fi în septembrie alegeri locale. Unul din obiectivele dumnealui importante va fi extinderea rețelei electrice care se lege barajul de coada lacului. O investiție care la fel va deveni extrem de importantă atât pentru turism, dar și pentru locuitorii acestei zone. Vă invităm acum să vedem lucrarea. Deci mergem în capătul celălalt, la limitul județului. Eugen, îți vine să crezi?
vorbești pe asfalt. Mie îmi vine să cred că i-am luat un interviu președintele. Acum este super. Să nu intrați în cadrul ăsta. Nu, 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 nicio problemă. Deci merge, acum nu. Păi, haideți când mergem. Da, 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 așa zi merge. Da, vorba Dorin Costier, dacă tot am vorbit de turism, aici panoul cu pensiunile care sunt da. În stânga aici, coada un mic de metru, da. Coada lacului ăsta. În stânga, da, cum ne întoarcem. Zona izvoroară. Ăsta a fost primul întreprinzător, să zic așa. Cel care a făcut prima dată cazare aici, avea și un grătar la un moment dat. Nu? Da. El a fost primul. Da, are ocazia, acest zbor de medie. Dar mai că a rămas în urmă față de... Asta e primul cobor asfaltic. Da. Urmează după aceea. Stai binderul, da, binderul după aceea. Stratul final. Două poduri peste care am trecut. Două poduri. Reabilitate cele două și modernizate celelalte podețe. Podul ăsta, dacă nu s-ar fi refăcut, să zic așa, că e refăcut aproape în totalitate. N-ar mai fi rezistat mult în timp. Era într-o stare de degradare avansată. Nu știu dacă mai prindea și doamnă. Iar sub pod era... Nu e de registrat. Baradul, Guțiu, care a fost șeful, construia baradul, a zis că pentru ce facem noi un baraj aici, dacă se pun doi de apă din nus. Și au venit inundațiile și toată organizarea de șantier într-o noapte iorasul lui Guțiu. Și zis, nu e răspuns. Eu da răspuns. Continuă așa și ieși exact. Anulina. Da? Anulina e deasupra la... Da, deci e traseu turistic. E traseu turistic. Sună la București, la Irmăuntru, pentru Filipo. Hai fi din părțile. Da. S-a înălțat. S-a înălțat. Aici sunt băieți. Așteptat mașinile? Cine asfalt sau organez? Da? De sapă. Astăzi ați avut? Poate da, ceva de întins sau ce se vede s-a turnat ieri? Nouă mașini. Ați avut nouă mașini. Nouă mașini. Și câte mai vin până în seara? M-am întâlnit la 7. Ieri ați turnat o bandă și ați venit cu cealaltă? Da. Cât ați avut acum? Ieri. Nu, ieri ați început. Ce se vede? Da, aveți și avantajul că nu e circulație. Încă mai vin, da. Ce a fost greu? Mai aveți de reparat unde s-a mai stricat ce ați făcut până acum? Mai e, să știu de reparat. Din mașină n-am reușit să fac. Mai e, din făcut podul. Nu, podul le știu, dar vorbesc de stratul de balaj, de piață spate care l-a sturnat. Nu, nu aveți cilindru. Nu, cilindru, tot. Aia spuneți, faptul că a trecut iarna peste ce a stricat să toamnă a fost un avantaj? Sau este un avantaj? În sensul că s-a tasat bine... Da, pentru că nu a fost iarna grea. Mașinile tot omis pe el. Da, și un pic de ploaie și s-a tasat. Până când e zapata mare așa, urmăr cum așa nu mai... S-a tasat, s-a mai circulat pe el. Da. Voi sunteți din neam și toți angajații? Da, mai pare. Constructor din Neamț, salariați din Bacău. Da, majoritatea sunt din Bacău de aici.
la noi se pot. Banii rămân, o parte din ei rămân în bec. Da, salarii. Da. După aia, șansurile, regulile, zidurile, sprijin mare. Asfalt, s-a făcut așa. Da? Șansul de betonat? Nu, termenul 24 de ani, aproape din mijlocul, așa, da, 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 suntem în grafic chiar în avans. Am lucrări din practică pregătitoare alea, suntem și podul. Da, da, acum alea s-au finalizat, după aceea este încă... Pregătitul. Noi, în județean, nu avem absolut nicio datorie până la niciun constructor. Suntem cu plățile, cum s-ar zice, la zi. Sigur, un termen de 60 zile. Că, practic, ce s-au depus factorii în aprilie, nu am făcut încă plata, pentru că noi facem demersul către Ministerul Dezvoltării. Da. Succes! Aici mai vedem asta. Da, da, da. Ora treabă și succes. Bă, tipul ăla. Nu ne duce cu mașina. Și nu toi deschide foarte tare.